Bună, dragii mei prieteni din zodia Scorpion și cei care aveți ascendentul în această zodie, bine v-am regăsit la un nou tarot horoscop pentru luna martie. Pentru început, voi extrage o carte din mesajele îngerilor, să vedem ce mesaj au îngerii să vă transmită pentru voi, pentru luna martie. Mesajul pentru voi vine de la îngerul Adriana, care vă spune că vă conduce spre răspunsul la rugăciunile tale, da? La rugăciunile voastre. Te rog să asculți și să urmezi pașii pe care ți-i comunic prin intermediul intuiției tale, prin acele gânduri spontane, da, care le spunem noi idei, și prin visele tale vei primi anumite mesaje care să te călăuzească spre îndeplinirea dorințelor tale. În această lună fiți atenți la vise, la acele gânduri spontane, la acele idei și, bineînțeles, la visele voastre. Veți primi mesaje. Să vedem în continuare cărțile de tarot ce au să vă transmită pe plan sentimental, pe plan financiar și din punct de vedere al sănătății pentru martie. Aveți nevoie de un nou început sau vă doriți foarte mult un nou început. Vă doriți să lăsați anumite lucruri sau anumite persoane în urma dumneavoastră, doriți să uitați trecutul, doriți să uitați acele răni pe care le aveți, acele răni pe care vi le-au provocat anumite persoane printr-un anumit comportament, prin anumite vorbe, eu știu, gesturi. Clar, aveți nevoie să vă îndreptați spre altceva, aveți nevoie să fiți mai pozitivi, aveți nevoie să vă deschideți mai mult spre noi relații, spre noi prietenii. Aveți nevoie să ieșiți din anonimat, aveți nevoie să vă simțiți plăcut, să vă simțiți apreciat, da, mai ales din punct de vedere sentimental. Aveți nevoie de încredere, aveți nevoie de... Treiul acesta de cupe este și o carte care indică vreau să mă distrez, vreau să mă simt bine, vreau să sărbătoresc, vreau ca viața mea să o ia spre altceva mai nou, ceva, da, să dețin cumva, să dețineți controlul asupra vieții dumneavoastră sau, da, cum se mai spune, să vă luați puterea înapoi. Din punct de vedere material, pentru luna martie, vine pentru voi cu câștiguri materiale. Aceste câștiguri pot fi de oriunde. Nu are importanță de unde, că este o mărire de salarii, să spunem așa, că este un loc de muncă mai bine plătit, că primiți, eu știu, niște bani, că vine o persoană, vă sare în ajutor atunci când aveți nevoie. Principalul este că veți avea de câștigat, în primul rând,
iar în al doilea rând veți avea foarte multe idei, începeți să vă faceți foarte multe planuri și începeți să le puneți în aplicare. De ce nu, asul de monede poate indica și deschiderea unei afaceri sau puneți în această lună bazele a ceva foarte solid care cu siguranță pe viitor vă va aduce profitul sperat. Bun, dragii mei prieteni, din punct de vedere al sănătății, aici poate să fie vorba despre o extenuare. Poate vă simțiți, nu știu, cumva debusolați, unii dintre voi nu găsiți, da, acea direcție și clar aveți nevoie de ghidare, de ghidarea îngerilor, de ghidare spirituală, aveți nevoie, eu știu, de un sfat, de cineva care să vă arate, să spun așa, direcția în care ar trebui să mergeți. Probleme fizice cu acest doi de spade poate să fie pentru anumite persoane, pentru o parte destul de mică dintre voi, da, indică anumite probleme de sănătate, dar aceste probleme de sănătate vor fi tranzitorii. Deci nu va fi nimic grav, nu va fi nimic care să vă pună viața în pericol. Dar aici pentru unii clar vor exista. Pentru marea majoritate dintre voi, da, sunt anumite probleme care țin de partea sufletească, de mentalul vostru, da, de anumite blocaje, de un anumit stres, depuneți efort ca anumite lucruri să meargă sau să se desfășoare așa cum vă doriți voi și nu reușiți și atunci, da, s-ar putea să aveți, eu știu, anumite dureri, să spunem, de cap, da, stres, oboseală. Dragii mei prieteni, cam atât pentru voi. Pentru luna martie puteți comanda cele două cărți ale mele, Cartea de descântece și Tainele magiei, accesând linkul pe care îl găsiți în descrierea acestui videoclip, undeva mai jos de videoclip, înainte de comentariile, da, pe care de acele comentarii care sunt la fiecare clip, da, unde comentați voi. Înainte de comentarii este descrierea videoclipului. Acolo, da, pe acel link, accesând acel link, puteți comanda cele două cărți ale mele. Nu uitați să-mi dați un like, ar ajuta foarte, foarte mult la susținerea acestui canal pe viitor. Nu uitați să lăsați un comentariu. Eu sunt Sofia, vă mulțumesc pentru atenție și vă aștept cu mult, mult drag la un nou clip. Pe curând!